Bună ziua! Astăzi mă aflu la showroom-ul Rom Caravan din Otopeni, unde am venit să văd această autorulotă nouă. Este o autorulotă model 2026, semi-integrată și vreau să vă prezint și vouă. Haideți cu mine să aruncăm o privire asupra acestei autorulote. Autorulota McLewis Ford MC4 379, model 2026, este pe motorizare de Ford cu o putere de 130 cai putere, o capacitate cilindrică de 2000 cm3, este cu cutie manuală 6+1 trepte, are Euro 6E, are lungime de 7,45 m și o lățime de 2,35 m. Este omologată în 5 locuri și de asemenea tot 5 locuri pentru dormit. Are un sistem de încălzire Truma Combi 4 cu boiler integrat de 4 kW. Opționalele pe care vi le-am prezentat sunt cele standard, dar modelul acesta pe care îl vedem și pe care îl avem astăzi în showroom la Otopeni aici, cuprinde mai multe opționale montate din fabrică, cum ar fi motor de 165 de cai putere, are ușă de acces XL cu închidere în 2 puncte, panou solar de 200 de W cu MPPT controller, trapa panoramică față, are suport TV montat din fabrică. Acest model este cu cutie automată de 8 rapoarte, are culoarea de la cabină gri, jantele sunt de 16 din aliaj ușor, parasolar exterior de 4,25 m, îl vedeți acolo, sus, montat, priză de gaz extern, priză de duș în garaj și multe alte opționale. Hai să vedem despre ce este vorba. Cum v-am spus, acest model este cu dotări suplimentare. Asta este una din dotări, este ușa XL cu 2 prinderi, jos acolo și sus. E prevăzut aici cu rulou de intimitate. Intrăm în el și vedem că este un living și o autorulotă spațioasă, evident, având în vedere că este 2,30 m lățime. Haideți să mergem aici la zona de bord. Zona de bord, după cum vedem, Ford cu toate comenzile pe volan. Cum am zis, acest model prezentat are cutie automată, un display foarte mare, cel mai mare display de pe piață. Este prevăzut cu rulou de intimitate și aici la interior, în zona cabinei. Asta este pus în poziția intermediară, dacă vedeți aici. El se mai poate ridica până aici și se coboară foarte ușor. Avem la uși rulouri de intimitate, stânga-dreapta, atât la ușa șoferului cât și la ușa pasagerului. Cabina de Ford, știm că are câteva spații mici de depozitare deasupra postului de conducere. Acest spațiu foarte mare, aici avem, dacă vedeți, în jur de 20 de centimetri și încă o dată un alt spațiu cam de 15 cm. Deci în total aici, deasupra postului de conducere, e un spațiu destul de mare pentru a depozita diverse lucruri. Trapa panoramică cu rulou de intimitate și plasă anti-insecte. În momentul în care stăm seara, putem deschide trapa, putem deschide această trapă panoramică. Dacă vrem să avem intimitate, tragem ruloul de intimitate și am creat întuneric. Sau, dacă vrem să aerisim, putem trage plasa anti-insecte și atunci avem și aer în cabină. În zona de living este o banchetă în formă de L, o vedeți aici. Masa culisează stânga-dreapta, trebuie să apăsăm pe acel buton și în momentul în care apăsăm cu piciorul pe acel buton, putem trage de masă stânga-dreapta și evident că se și rotește.
La fel, pentru a-l împinge, trebuie să apăsăm pe buton și pliem masa. În partea dreaptă cum urcăm, mai există aici o banchetă. Hai să vedem ce se află sub banchetă. Dăm la o parte puțin suportul și spătarul. Iar aici avem panoul de siguranță. Putem pune diverse obiecte aici. Iar aici este zona unde se pune bateria suplimentară pentru celulă. Bancheta se montează foarte ușor. Este pe arici. Vedeți acolo acei arici. La fel și spătarul se pune pe cei 3 arici. Și am făcut bancheta. Mai departe, în zona de living există prize USB. În ziua de astăzi avem nevoie de acele prize USB peste tot. Două dulapuri de depozitare, stânga-dreapta, unul mai mare și unul mai mic. Astea fac parte, practic ăsta susține până la 10 kg. Deci nu este recomandat să punem mai mult de 10 kg în aceste sertare, în ambele. Câte 10 kg în fiecare sertar. Lumini LED. Aici avem patul deasupra zonei de living. Pat acționat electric. Se coboară foarte simplu din buton. El se oprește la nivelul acesta. Și astfel avem un pat foarte generos aici în zona de living. Acolo este un spațiu pentru a depozita mici obiecte. La fel și aici, acolo sunt două lumini și cu spații de depozitare. În momentul în care avem patul lăsat în poziția aceasta, accesul se poate face destul de ușor. Sigur, ne încurcă un pic treaba asta, dar e foarte ok. Adică eu cobor, vedeți, am ieșit foarte ușor, n-a trebuit să mă aplec foarte mult, dar este foarte interesant că se poate accesa ușa exterioară. Sau putem să punem patul într-o poziție mai ridicată și atunci, inclusiv pe bancheta asta, putem sta, putem să mai continuăm discuția seara la un pahar de vin cu prietenii sau cu familia. Patul se acționează foarte ușor prin simpla apăsare a butonului, cum am zis. El se ridică până aici, sus, după cum vedem, avem și chingi pentru protecție. Aici deasupra ușii de intrare avem panoul de control, panoul Truma, MPPT-ul. Ăsta este sistemul pentru televizor, este suportul pentru televizor montat din fabrică. Aici este precablarea pentru televizor, o priză pentru 230. Avem și o oglindă aici destul de mare la intrare, cu un buzunar unde putem pune repede câteva obiecte. În continuare, frigiderul Tedford cu congelator și jos lada frigorifică. Este foarte încăpător pentru o familie cu 2 copii. Dacă vă întrebați unde sunt cele 5 locuri, aici sus patul ăsta are 2 locuri. În spate, aici avem în dormitor
patul matrimonial cu 2 locuri, dar o să revin acolo. Și aici, în locul acesta, în living, se lasă masa și se face al 5-lea loc de dormit. Mai departe, în spatele banchetei din living, avem zona de bucătărie. Aici este delimitată cu o bandă LED și în partea asta, dacă vedeți, seara creează o atmosferă plăcută. Nu știu, tot spun treaba asta, dar chiar e interesant să nu am luminile astea mari, de exemplu, astea le pot stinge și atunci asta o aprind, de exemplu, când lucrez aici în zona bucătăriei, să spunem. Și atunci, în momentul în care am închis-o pe asta, îmi rămân doar aceste lumini LED care, dacă vedeți acolo, e reflexie, îmi creează o anumită stare de bine. La zona de bucătărie avem o chiuvetă care mie mi se pare foarte, foarte mare, cu un diametru foarte mare. Aragazul de la can cu 2 ochiuri, ceea ce este suficient. Dar am acolo o zonă de lucru și aici o zonă de lucru și aici. Deci cam 3 zone de lucru, dacă vedem, destul de mari, unde putem pune legume, carne, veselă sau ce mai avem nevoie la bucătărie, la gătit. Iarăși interesant, treaba asta este un plexiglas. În momentul în care se gătește, dacă cumva sare grăsime sau când spălăm vasele sare un pic apă spre perete, asta se poate curăța foarte ușor. Aici geamul cu rulou de intimitate și plasă anti-insecte, îl putem închide seara sau putem deschide, inclusiv să aerisim în momentul în care gătim. Se gătește, dacă vrem să nu intre insectele, închidem cu plasa anti-insecte. Aici un raft pentru a pune tot felul de condimente. Iarăși o protecție de sticlă, tot la fel pentru a proteja peretele. Dedesubt are niște spații de depozitare. Aici cred că sunt 50 de centimetri distanță. Foarte adânc. Aici este puțin mai mică, dar aici are undeva la 50 de centimetri. Foarte mare. Aici un dulap care e foarte adânc, dar se mai scoate încă unul aici pentru tacâmuri. Iar jos, tot așa, pentru depozitat lucruri. Mergem mai departe, imediat după zona de bucătărie, și aici avem dușul. Duș care nu mai este nevoie să spun, ca la orice autorlotă, exceptând campervanurile, dușurile sunt destul de spațioase, sunt destul de mari. Aici sunt clemele de siguranță pentru a nu zdrângăni și a nu se mișca în timpul mersului. Ușile astea se prind cu magnet și se poate închide aici în momentul în care facem duș. Trebuie asigurate pentru a nu se mișca. Pe partea din față a zonei de duș este toaleta. Ușa de la toaletă, în momentul în care am închis-o aici, am separat zona asta de baie care cuprinde toaleta și dușul.
am separat de zona de living. Zona de living este după această ușă. Deci dacă cineva vrea să stea acolo la o discuție și cineva vrea să vină să facă un duș sau să meargă la toaletă, se închide ușa și nu deranjează pe nimeni. Mai mult, mai avem aici, în zona de dormitor, o șină, după cum vedem, și această perdea tip armonică pe care o putem închide aici și separăm zona asta de baie, repet, cu dușul și toaleta, o separăm inclusiv de zona de dormitor. Asta la fel aici se prinde cu acest sky pentru a sta fixă. Toaleta are aici vasul Tedford. Aici două spații unde putem pune hârtie igienică și soluțiile de WC, suportul pentru hârtie, un alt suport aici. Asta este gura pentru încălzire. Chiuveta cu o oglindă. Raft pentru depozitare. Un raft metalic cu un design plăcut, unde se pot pune diferite obiecte utile la duș. Un suport pentru prosop. Trapa de aerisire din zona băii cu plasă anti-insecte și rulou de intimitate. Plecăm din zona de living, bucătărie și mergem către zona de dormitor. Lăsăm pe mâna dreaptă dușul și pe mâna stângă toaleta. Și avem aici un pat matrimonial foarte mare. Trapă de aerisire, lumină. Stânga-dreapta două ferestre. Avem două ferestre pentru a admira peisajul cu perdea, rulou de intimitate și plasă anti-insecte. Asta îl putem ridica oriunde dorim noi, mai sus sau mai jos. Aici este o mică treaptă cu un spațiu. Pune încălțămintea. Un blat la fel, unde putem pune în staționare, de exemplu, obiecte decorative, flori și așa mai departe. Un raft pentru depozitarea hainelor. Acolo are și bară pentru umerașe. Nu este pus acum, dar sunt montați suporții pentru acea bară. Două rafturi pentru depozitarea hainelor, lenjeriei, lumini punctuale pentru seara, pentru citit, lumină LED, aici ridicăm o parte din saltea și descoperim un spațiu mare de depozitare. Aici și aici, dacă vedem, este cât patul de lat. Jos aici avem accesul la centrala Truma Combi. Patul acesta este reglabil pe înălțime, adică se poate coborî sau urca în jur de 20 de centimetri. Aici, dacă vedeți, are o protecție, o să vă arăt în portbagaj cum arată. Dacă vrem, putem să mai ridicăm un pic patul ăsta până la nivelul acesta, până aici.
Haideți să aruncăm o privire și la garaj. Aici este caseta de toaletă. Aici este o priză pentru 230 plus precablarea pentru televizor. Aici priza de gaz extern, în momentul în care vrem să gătim în exterior, avem această variantă. Ăsta este garajul. Foarte mare. Lumina de la interior din cală și asta este protecția de care vă spuneam sus la pat. Patul poate coborî încă 15 cm, poate coborî sau urca, depinde cum vrem. Vrem să lăsăm mai jos sau îl putem ridica. Aici este suplimentul pentru patul al 5-lea din living, cu blatul acesta pe care se pun acele perne. După cum vedem, are și cameră de mers în mașarier. Accesul în cală se poate face și pe această ușă, la fel de mare. Aici este aerisirea de la truma hot, locul pentru butelii, alimentarea pentru priza electrică, alimentarea cu apă potabilă. Prețul de bază la autorulota McLuis MC4 este de 56.600 euro fără TVA, dar acest model pe care îl vedeți aici, cu dotările pe care vi le-am spus, costă 63.400 euro fără TVA. Aceasta a fost prezentarea autorulotei semi-integrate McLuis MC4. Dacă vreți să o vedeți sau să aflați mai multe informații, puteți veni la sediile Rom Caravan din Otopeni sau Sibiu. Mulțumesc pentru vizualizare și vă aștept în comentarii dacă vreți să vedeți și alte modele. La revedere!